așa. Dar eu am vrut numai carne să mănâncăi. Și-o târâi de urmă. Eu am vrut să da, deci eu am vrut numai carne să mănâncăi. Eu să ne вообще nu am vrut să-i văd și numai șpic acolo. Ori ocară când m-am văzut și mătică. Și spune-te vă. Nu, tu căită care o mâncare și-o dus la mine. Ce-o trăi de urmă, știi? Ce-o trăi de urmă. Nici aia că așa merge. Știi? Mai spune odată, nu te-am auzit. Da, îl șurăie de urmă, de mă-l târâie. Tu spune de la început când am înțeles de ce-l șărâie, ia că știi. Îl șurăie de atâta că eu arătat numai carne, o vrut așa, la înțelegi ca așa. Înțelegi? Tu spune de la început când am înțeles fie să ia că știi. Eu acasă eu să arăt. Tu ne acasă e... Nu să spune pe acasă să arăt. Eu acasă dar nu mă duc. Cum îmi duci tu acolo să stârâi, vei? Că eu șurâi. Trebuie stârâi, nu șurâi, dar să stârâi acasă. Și pe mine acasă mă șurâi de mă. Nu, vrei să vrei numai carne. Dar spune că n-am înțeles. Nu, tu bine, Larisa, așa și nu. Nu m-a bludi, da? La concret. Aha. Nu că eu și știu și... Mișa, tu și parcă n-ai fost nici la o lecție ieri. Ce ai, prăstoi acolo ori și bolnav. Arată-ți pisca, unde-i fost, dacă n-ai fost la lecții. Și? Nici așa, și cu cuvinte. Și răcatul n-a mai rădnaie. S-a dus iepul în pădure. Cum așa vă duce? Sasha, nu m-am să încep interesant programa. Mă cel mai interesant? Programul de suprafață. Programa de seară. Vă duce, da, mă. Gata? Să mă miric, mă trec și dânsul. Noi nu știu, nu dată de ziua, da, mai departe treci. Вот, Арсен. Ești cu dânsul? Миша, Haide, bă. что ори cu tine stea la oricum. Da? Omul cu aparatul. А hai на дорожку. Ei, eu vin să pup cu și astea. О, да еще санскрит это треба. Да, он синьки делал.